Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. După cum puteți observa, avem două variante. Varianta numărul 1, lumânărica albă, și varianta numărul 2, lumânărica roșie. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Iar eu voi începe cu prima variantă. Haideți să vedem la cei de la prima variantă care este situația voastră actuală. Hai să vedem care este situația aici la voi. Păi, în primul rând pot spune aici că o anumită persoană este destul de axată pe această parte a ezotericului și n-ar fi nimic exclus ca cealaltă persoană la care voi v-ați gândit să facă anumite, poate, sfaturi, ritualuri pentru a vă atrage înapoi. Dar n-ar fi nimic exclus aici și dacă sunteți deja într-o relație, pentru că văd că sunteți deja într-o relație, această relație văd că nu mai funcționează așa cum funcționa cândva și n-ar fi nimic exclus deja să vă fi sfătuit cu cineva în legătură cu această relație, dacă merită să mai mergeți înainte sau nu. Dar văd că vă și frământă foarte mult faptul că există în familia voastră sau în familia partenerului sau partenerei o anumită persoană care, așa cum am spus, se ocupă de anumite ritualuri, de anumite lucruri, să le spunem așa, mai negative. Și, într-adevăr, din cauza acelor situații, lucrurile nu merg într-o direcție pozitivă. Dar este bine să faceți niște sfaturi de protecție, este bine să faceți niște sfaturi de alungare a energiei negative pentru a putea trece peste toate aceste lucruri. De ce? Pentru că, într-adevăr, văd că dacă faceți anumite sfaturi de alungare a tuturor lucrurilor negative, într-adevăr, acele lucruri pleacă de la voi și cumva totul are un nou început. De ce spun că totul are un nou început? Pentru că chiar dacă energia celelalte persoane poate pare o energie mai dominatoare sau o energie a unei persoane care își dorește să dețină un anumit control, totuși persoana respectivă vă iubește, persoana respectivă se gândește la voi, vă vrea înapoi și vrea cu tot din adinsul să vă țină în această relație. Din punctul meu de vedere, această persoană nu își dorește să vă piardă. Dacă vă gândiți dacă se reîntoarce la voi, da, de reîntors se reîntoarce, dar mai mult aici cred că este vorba de faptul că voi vă întoarceți la persoana respectivă. Poate că voi ați fost cea care a plecat din casa partenerului sau partenerei și atunci voi sunteți cel sau cea care se reîntoarce. Da, persoana respectivă vă contactează, discutați într-adevăr, dar reîntoarcerea este la hotărârea voastră, nu la hotărârea celelalte persoane neapărat. Sfatul pentru voi este să gândiți foarte bine lucrurile, să gândiți foarte bine situația și chiar să îi faceți propunerea pe care tot ați vrut să o faceți persoanei respectivă, pentru că se pare că aici totuși ați avut un gând să îl
sau o idee, da, pe care să o propuneți persoanei respective, dar parcă totuși ceva v-a reținut. Acum este momentul ca ideea respectivă să-i propuneți partenerului sau partenerei și să vedeți dacă ține cont sau nu ține cont de ideea voastră. De ce? Pentru că contează foarte mult acest aspect. Pentru că ideea voastră este una foarte bună și cumva prin intermediul ideii voastre, iubirea voastră poate să crească mai mult și mai mult și nu numai iubirea. Aici e problema și de înțelegere și de conviețuire unul cu celălalt și așa mai departe. Adică voi puteți într-adevăr să deveniți o familie așa cum poate v-ați dorit de mult timp, dar până acum nu a fost posibil acest lucru. Voi în acest moment aveți foarte multe temeri și chiar anxietăți în fața tuturor iluziilor pe care voi le-ați făcut. Voi v-ați făcut foarte multe iluzii, foarte multe vise în legătură cu această relație, dar de fapt lucrurile până în acest moment nu au stat chiar așa. Voi în acest context sunteți în acest moment în faza în care trebuie să luați o decizie prin care să vedeți, cum se spune, și luminița. De ce? Pentru că voi în acest moment nu vedeți rezolvare, nu vedeți o cale de rezolvare, nu vedeți o cale în care această relație poate să continue. Da, într-adevăr, această relație poate continua, dar doar dacă cineva ia hotărârile destul de, chiar dacă par hotărâri mai dure, dar sunt hotărâri clare și sunt hotărâri care pot face ca această relație să funcționeze. În momentul în care se ia hotărârea, dar după se dă un pas înapoi, după care iară se ia hotărârea, după care iară se dă un pas înapoi, această relație nu are cum să funcționeze. Aici cineva trebuie să ia niște decizii și deciziile să le ducă până la capăt. Iar din punctul meu de vedere, aici cel sau cea care trebuie să ia aceste hotărâri sunteți voi, cei care sau cele care ascultați acest videoclip. Hai să vedem ce altceva ne mai spun cărțile. Da, îmi este foarte clar că această persoană la care voi v-ați gândit când ați ales această etalare vine la voi cu un cadou, vine la voi cu cerere de scuze. Poate să vină inclusiv cu faptul că hai să ne logodim, hai să ne căsătorim, hai să facă un pas în plus în relația voastră, în ceea ce ține de formalități, de acte, de oficializări și așa mai departe. Însă, așa cum am spus, dacă aceste lucruri vă iau ochii, cum se spune, nu înseamnă că relația se schimbă. Întâi trebuie să vedeți că persoana respectivă a înțeles unde a greșit, de ce a greșit, cum a greșit și mai apoi să vină cu aceste oficializări, pentru că altfel, da, într-adevăr, vine cu aceste oficializări, căsătoria se poate face repede, nu e niciun fel de problemă, dar persoana rămâne la fel cum a fost și până acum. Și atunci tot voi veți fi cele care veți suferi din acest punct de vedere. Și chiar în această relație vă veți simți mai mult singură și chiar parcă ați fi la o închisoare, adică nici de cum, parcă ați fi într-o relație, parcă ați fi într-o familie și așa mai departe. Această persoană pot să spun că se sfătuiește cu persoane din jurul său, mai mult acționează la ceea ce îi spun cunoștințele, prietenii și așa mai departe, nici de cum la acțiuni, la ceea ce își dorește și cum își dorește să facă, da? Și din acest motiv are tendința, prin control, ca pe voi să vă facă să vă simțiți singur sau singură și ca și cum ați fi, așa cum am spus, între ghilimele, la o închisoare, nici de cum într-o casă, într-o familie. Da, deci un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. Hai să vedem dacă persoana are sentimente pentru voi.
Da, această persoană are sentimente pentru voi și voi aveți sentimente pentru această persoană. Din acest punct de vedere, nu se poate spune nimic. De multe ori, poate vă oglindiți unul în celălalt în anumite gesturi, dar asta nu este suficient pentru a funcționa această relație. Cumva, voi vă doriți să vă simțiți libere, vă doriți să simțiți că aveți protecție în această relație, că aveți siguranță, că dacă faceți un gest greșit, nu sunteți judecați sau judecată, însă, din păcate, lucrurile nu sunt așa. Cumva voi sunteți în permanență în gardă, în permanență vă simțiți ca și cum e la spatele vostru și dacă ați făcut un pas greșit, gata, începe cearta, începe scandalul. Și e clar că acest lucru nu poate funcționa la nesfârșit, pentru că voi cumva vă faceți ca un scut, dar nu-l faceți doar împotriva acestei persoane, ci cumva împotriva tuturor persoanele din jurul vostru. Și chiar dacă ar veni o altă persoană să vă ajute, să vă scoată din această situație, voi veți pune scut și cu persoanele respective. Din punctul meu de vedere, această relație nu va funcționa chiar dacă va continua, dar bineînțeles că aici alegerea este de partea voastră dacă vreți sau nu vreți să continuați această relație. Din punctul meu de vedere, eu vă văd că până la urmă veți porni spre o altă relație nouă și veți lăsa această relație în trecut, pentru că vă doriți o schimbare în ceea ce ține de viața voastră, de modul vostru de gândire, pentru că parcă voi nu vă mai regăsiți, parcă nu mai sunteți persoanele care erați, parcă voi vă doriți cu totul și cu totul o altă viață, vă doriți o oarecare libertate pe care această persoană nu înțelege și nu doar că nu înțelege, dar nici nu vrea să vă ofere. Iar, bineînțeles că voi veți reuși să vă desprindeți până la urmă de această situație, indiferent cât de greu vă este. Aici văd că drumul vostru este, așa cum am spus, cu totul și cu totul altul și chiar o să vină în viața voastră o persoană care chiar o să vă spună: drumul tău nu e acesta, ci va fi altul. Poate să fie o persoană, nu știu, poate apelați la o persoană care cunoaște astrologie sau poate chiar tot tarot, ceva de această natură, pentru că persoana respectivă cumva parcă vă dă mai multe indicii și vă face să realizați că de fapt drumul vostru este altul, nu acesta pe care sunteți în acest moment. De ce? Pentru că în acest moment acest drum pe care voi sunteți este unul foarte, foarte complicat, unul din care nu știți cum să ieșiți. E ca și cum sunteți la lecția de geometrie și vă spune să calculați arii, perimetre și mai știu eu ce și voi ziceți: păi de unde să știu? Nu știu. Sau unghiuri și așa mai departe, da? Deci, dar vine această persoană care este ca o lumină în viața voastră și îți spune: hai să rezolvăm și problema asta și problema asta și cumva lucrurile până la urmă se limpezesc. Într-adevăr, nu este un drum ușor de parcurs, dar nu este ceva din care să nu puteți ieși dacă vă doriți într-adevăr acest lucru. Un pic de atenție aici la partea de relaxare, în sensul să aveți grijă în ce vă găsiți refugiu, pentru că o parte dintre voi este posibil să-și găsească refugiul în alcool, dar altă parte este posibil să-și găsească refugiul în substanțe și nu ar fi prea drăguț mai apoi. Da, vă creează niște momente de relaxare pe moment, dar pe termen lung poate avea alte repercursiuni și nu este cazul. Sau poate că în timpul acestei relații ați dobândit această dependență, iar acum vreți să scăpați de această dependență pentru că v-ați dat seama că nu vă face bine. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Într-adevăr, nu este un parcurs ușor, dar
până la urmă veți scăpa și de acest lucru. Bun, haideți să trecem și la varianta numărul 2. Dacă întrebarea este dacă acestei persoane îi este frică să vă piardă, da, îi este frică să vă piardă, dar asta nu înseamnă că face ceva diferit pentru a nu vă pierde. Adică această persoană, dacă poate să vă țină cu forța, da, vă ține, dar nu că face anumite gesturi, nu că își schimbă, așa cum am zis, gesturile față de voi, comportamentul față de voi și așa mai departe. Să trecem și la varianta numărul 2 și anume lumânarea roșie. Haideți să vedem pentru cei de la varianta numărul 2. Așa. Ok. Haideți să vedem. Bun, din punctul meu de vedere, aici la varianta numărul 2 vorbim despre o iubire iluzorie. De ce spun o iubire iluzorie? Pentru că această iubire a venit în viața voastră într-un moment destul de dificil pentru voi, într-un moment în care ați fost destul de vulnerabil sau vulnerabilă în fața acestei persoane. Și atunci, bineînțeles că această persoană a profitat de situația voastră, de vulnerabilitatea voastră și așa mai departe. Dar asta nu înseamnă că în această situație există iubire. Nu, din contră, aici cred că vorbim mai mult despre obișnuință decât despre iubire. Aici, așa cum am spus, pot și spun în continuare, această relație este ca și cum sunteți colegi și faceți o muncă în echipă pentru ca totul să funcționeze, dar nu faceți lucrurile din punct de vedere sentimental. Uneori, pentru atingerea unui scop, aveți într-adevăr nevoie și de sprijinul celorlalți, pentru că nu orice poate fi realizat doar de voi doi. Și atunci e clar că nu întotdeauna cei din jurul vostru vă pot sprijini, pentru că și ei au viața lor și în momentul în care vedeți că nu vă pot sprijini, vă supărați pentru că aveți impresia că nu sunt de partea voastră. Nu e că nu sunt de partea voastră, dar nu întotdeauna vă pot acorda atenția de care voi, ca și relație, aveți nevoie, iar relația voastră trebuie să se bazeze pe voi doi, nu pe cei din jurul vostru. Nu este nimic exclus ca aici, în această situație, în această relație, de multe ori, poate chiar voi v-ați zbătut de una singură sau de unul singur, ați cerut ajutorul celelalte persoane, dar cealaltă persoană s-a făcut că nu vă aude, s-a făcut că nu are timp pentru voi, s-a făcut că ideile voastre sunt prostești, că nu merită să își dea interesul și așa mai departe. Iar, din acest punct de vedere, bineînțeles că voi ați fost destul de dezamăgite din punctul ăsta de vedere, pentru că ați văzut că nu vă puteți sprijini pe această persoană. Voi sunteți o persoană foarte iubitoare, o persoană deschisă, o persoană destul de sociabilă. Vă place să interacționați și cu alte persoane, însă, din păcate, această persoană cumva nu face altceva decât să vă lase în singurătate. Această persoană, da, în această relație, îi place să fie șef, îi place să considere realizările voastre ca și cum le-a făcut de unul singur sau de una singură.
să-și ia anumite merite care nu îi aparțin, să se laude cu ele. Atunci când ceva merge bine în relație este datorită ei sau datorită lui, atunci când merge ceva prost e din cauza voastră, da? Ceva de această natură. Însă voi v-ați cam săturat de toată această situație și cred că într-un timp destul de scurt o să vreți să vă relaxați, o să vreți să abandonați totul încât să spuneți gata, din acest moment nu mai fac nimic, îmi iau timp doar pentru mine, fac doar ce îmi face plăcere, mă duc la un masaj, mă duc la un bazin să not, nu știu, ceva de această natură, ceva care vă place, face plăcere și care vă relaxează destul de mult. În momentul în care veți începe să vă relaxați, în momentul acela vedeți că viața poate să fie și altfel, că nu depindeți de această persoană și că această persoană a fost doar și este doar o iluzie cumva în viața voastră, că da, aveți și voi pe cineva, că aveți și voi pe cineva pe cine să vă bazați, dar de fapt nu vă puteți baza pe această persoană atunci când voi aveți nevoie. Și atunci vă gândiți destul de serios dacă merită să mai rămâneți lângă această persoană sau nu. Voi sunteți întruchiparea inventivității și a pasiunii, sunteți o persoană isteață, carismatică și sinceră, stăpână pe intelectul său atunci când are o părere și o exprimă în mod nemijlocit. Voi, într-adevăr, puteți fi un profesor dornic de a-și împărtăși nucleul cunoașterii pe care îl posedă. Cred că această persoană, în primul rând, v-a oprit din toate aceste lucruri, după care vă fac plăcere, iar acum, așa cum am spus, în momentul în care vă relaxați, vă veți gândi destul de serios și cred că chiar îi veți impune cumva acestei persoane să vă dea voie să faceți și voi ce vă face plăcere. Da? Și atunci îi spuneți, da, dacă vrei să mai rămânem împreună, vreau să fac și eu lucrul ăsta. Dacă nu, la revedere, și eu lucrul respectiv oricum îl fac, dar fără tine. Da? La început, bineînțeles că persoana nu va accepta, va spune nu și nu și nu. N-ar fi nimic exclus aici ca chiar să existe o separare din punctul ăsta de vedere, dar în momentul în care persoana vede că voi într-adevăr vă țineți de lucrul respectiv și ușor, ușor începeți să aveți succes, în momentul ăla persoana va încerca să se reîntoarcă la voi. Chiar dacă această persoană nu recunoaște, într-adevăr îi este frică de a vă pierde definitiv, pentru că a văzut ce potențial aveți, a văzut câte poate realiza alături de voi și cum poate să fie fără voi. Și atunci, bineînțeles că alege viața alături de voi, doar că este o persoană destul de egoistă care nu vrea să recunoască acest lucru. Aici, această persoană se pare că și-a impus limitele, iar voi poate ați lăsat de la voi, dar parcă acum a început ca acest lucru să vă deranjeze. De ce? Pentru că această persoană își impune din ce în ce mai mult anumite limite, care uneori depășesc aria, ca să zic așa, delimitările. Bun, hai să vedem ce vor să ne mai spună cărțile pentru voi. Aici văd că urmează o călătorie pe care o faceți cel puțin voi sau este posibil chiar să o faceți împreună cu persoana la care v-ați gândit, dar indiferent, eu cred că mai mult faceți singur sau singură această călătorie, nu neapărat cu persoana la care v-ați gândit. Această călătorie vă dă șansa unei posibilități, ca și cum e o nouă șansă în viața voastră, e o nouă stabilitate în viața voastră care vine înspre voi. E ceva care v-ați dorit de foarte mult timp, dar până în acest moment nu s-a realizat acest lucru. Aveți o nouă posibilitate de a avansa, mai ales pe planul carierei în viața voastră.
numai aici un pic de atenție că n-ar fi nimic exclus ca această persoană pentru a vă ține pe loc să zică hai să facem un copil, hai să schimbăm casa, hai să facem un credit, hai să, nu știu, să faceți ceva împreună, încât să-i dea siguranța că nu plecați definitiv din viața sa, ci veți rămâne în continuare în locul respectiv. Deci aici un pic de atenție ce vreți să faceți pe mai departe, pentru că nu tot ce faceți împreună cu această persoană sunt lucruri pozitive pentru voi, sunt și lucruri negative. Adică, de exemplu, dacă, așa cum am spus, faceți un copil, faceți un credit sau ceva de această natură, să știți că toată responsabilitatea cade pe umerii voștri, nu pe umerii acestei persoane. Și cumva această persoană spune, păi am făcut pentru că tu ai vrut să fac asta, tu mi-ai zis să fac asta, tu ai zis că dacă fac lucrul ăsta, relația noastră poate fi salvată, tu ai zis că nu știu ce, da? Și cumva dă vina tot pe voi. Nu văd că aici lucrurile să ajungă să se poată face un compromis. Da, compromisurile aici în această relație pot să spun că există mai mult decât din partea voastră decât din partea celelalte persoane, iar voi în această relație vă simțiți de una singură sau de unul singur, da? E ca și cum ești în doi, dar singur sau singură. Nu văd să mai existe între voi doi acea atracție care a existat cândva, cumva această persoană ușor va tot dezamăgit, încât acum parcă și colegi de cameră, dacă sunteți, parcă vă deranjează. Da, într-adevăr, dacă v-ați separat de această persoană, da, există acel dor, există acele amintiri frumoase care au existat între voi și în momentul în care vi le aduceți aminte, parcă totuși vreți să vă întoarceți la persoana respectivă, dar mai apoi când vă aduceți aminte de comportamentul său față de voi, parcă spuneți, nu, lasă, mai bine pe un nou drum și asta este. Cumva destinul aici este de partea voastră în acest moment. De ce spun asta? Pentru că în funcție de cum acționați acum, așa lucrurile vor sta pe mai departe. Dacă voi în acest moment îi veți da o lecție acestei persoane să înțeleagă că vă poate pierde, că puteți să fiți fericit sau fericită și cu o altă persoană, în momentul ăla persoana se gândește de 2 ori înainte de a face anumiți pași. Altfel, nu. De ce? Pentru că în permanență va avea senzația că voi vă veți întoarce. De ce? Pentru că aici nu cred că a fost o singură despărțire între voi doi. Cred că au fost mai multe șanse pe care i le-ați dat acestei persoane, dar această persoană n-a învățat nimic din toate aceste șanse pe care voi i le-ați dat. Iar acum a venit momentul, cum se spune, să-i dați, dacă vreți să-i dați ultima șansă, dar să fie o șansă de care să vă țineți până la capăt. Adică trebuie să impuneți niște reguli, iar persoana cealaltă să se țină de regulile respective. În momentul în care vedeți că oscilează, în momentul în care vedeți că nu se ține, să-i spuneți la revedere, dar o să fie un la revedere definitiv, pentru că altfel această persoană nu înțelege nimic, consideră că de câte ori vine și vă oferă un pic de iubire, vă oferă un pic de afecțiune, gata, voi sunteți mereu prezentă acolo și nu are de ce să se zbată să facă mai mult de atât. Iar toată această supărare este de partea voastră, pentru că cealaltă persoană văd că se adaptează foarte repede și caută foarte repede compania altor persoane. Da, iar voi veți rămâne singur sau singură dacă nu acționați în momentul care trebuie. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi cei de la varianta numărul 2. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!